Nu se poate. Nu se poate, dom'le. Eu trebuie să-l sun pe șeful și să-i spun, dom'le, așa, de la obraz, te-am lăsat. Dom'le, dumneata ai cuvântul, sun acum. Puteam să-i spun și la serviciu, dar la serviciu n-am curaj, dom'le. N-am curaj când îl văd în fața mea, are așa o față blândă. Se face blând așa, știi, când are el, când e ziua de salariu, schimbă comportamentul. Așa e, latră, așa șeful latră la noi, știi? Și că e câine. Cum vine ziua de salariu, schelăle. Ca să nu dea mai mult. Și eu nu mai am cu ce să mai plătesc rata. Pe gura asta îmi fac un curaj. Alo, șeful? Vă îmbrățișez. Bună ziua, bună seara, bună dimineața. Nu s-a întâmplat nimic. Vreau să vă fac și o cântare. Șefule, trăiți armăta, la la la. Eu n-am bani să plătesc rata, la la la. Șefule, trăiți armăta, la la la. Să-mi dai bani să-mi plătesc rata, la la la. Așa, șefule. Ce? Ce băui? Nu băui, șefule. Băui un pic, altfel n-aveam curaj să te deranjez. Știi că eu sunt fată cu bucă. Am două buci. Patru. 2 și 2, 4. Problema este următoarea. Mă doare și un cap de nebunesc. Și mă sună mereu ăștia curatele. Șefule, mă, matale, am văzut că ești... Ce să mai... E șef? Soția lui matale, soție de șef. Are de toate. Noi nu prea avem. Păi am avut gripă anul ăsta, 2-3 din neam. Vreo 2-3 suntem, au avut și păduchi când erau mici. Și acum avem și noi nevoie de niște bani să ne mai mărești mata statul ăla la serviciu peste program. Că doar nu dai din buzunarul lui matale, dai din buzunarul lui firma. Și mă gândeam așa, ce... Ce să fac? Ce suge? Ce sugerez? Credeam că îmi zici ceva de rău, șefule. Păi ce să sugerez eu? Să sugereze soția cam cât ar trebui să ne dai așa în plus. În plus că dânsa e cu contabilitatea, dânsa face cifrele de la dânsa din burta aia. Da, plină de oase. Mănâncă numai fructe de mare. Așa. Deci eu zic așa, vorbim la ședință. Păi la ședință vorbim și tot nevorbiți suntem. Te rog eu frumos, șefule, trăiți ar soția. Cu cine vrea dânsa? Să ne mărești și nouă ca să ne fie mai bine. Că ni s-a micșorat stomacul, zici că suntem la gimnastică. Hai, te pupăm!